Voi prezenta instrumentele de măsurare a pH-ului, cunoscute sub numele de pH-metru. Vom explora ce sunt acestea, tipurile disponibile, diferența între modelele profesionale și cele simple, aplicațiile acestora, tipurile de sonde și modul de utilizare, întreținere și calibrare, precum și un ghid pentru alegerea celui potrivit. Ce este un aparat pH-metru? Un aparat pH-metru este un instrument folosit pentru a măsura aciditatea sau alcalinitatea unei soluții lichide sau a unui mediu. Aceasta se face prin măsurarea concentrației de ion de hidrogen, H, în soluție. Rezultatul este exprimat numeric pe o scară de la 0 la 14, unde 0 este cel mai acid, 7 este neutru, iar 14 este cel mai alcalin. Tipurile de pH-metre. Există 3 tipuri principale de pH-metre. 1. Portabile. Acestea sunt mici, ușor de utilizat și pot fi transportate cu ușurință pentru măsurători pe teren. 2. De laborator. Acestea sunt mai mari și mai precise, fiind utilizate în principal în laboratoare pentru măsurători de precizie. 3. Staționare. Pentru monitorizare continuă și transmiterea datelor online. Acestea sunt instalate în medii în care pH-ul trebuie monitorizat în mod constant, precum în procesele industriale sau în instalațiile de tratare a apei. Datele sunt transmise online, iar utilizatorii pot monitoriza și controla pH-ul de la distanță. Diferența între pH-metru profesional și cel simplu, tester de pH. Un pH-metru profesional oferă măsurători precise și fiabile, calibrare mai exactă și poate fi utilizat într-o gamă mai largă de aplicații. În schimb, testerele de pH sunt mai simple, mai ieftine și pot fi potrivite pentru utilizarea casnică sau în aplicații mai puțin exigente. Pentru ce este folosit un pH-metru? Un pH-metru are o varietate de aplicații în diferite domenii, printre care se numără industria alimentară pentru a monitoriza aciditatea, alcalinitatea alimentelor și băuturilor. Agricultură pentru a testa solul în vederea optimizării creșterii plantelor. Industria farmaceutică pentru a asigura calitatea produselor și a proceselor de fabricație. Industria chimică pentru a controla procesele chimice. Medicină pentru a monitoriza pH-ul sângelui, urinei sau a altor fluide biologice. Mediu pentru a monitoriza calitatea apei în râuri, lacuri și oceane. Modele cu diferite sonde sau senzori interschimbabile. Există diferite tipuri de sonde sau senzori, adaptate pentru diferite medii. Sonde pentru lichide pentru apă, lapte, sucuri naturale, băuturi alcoolice etc. Sonde pentru semisolide pentru carne, brânză, aluate etc. Sonde pentru solide pentru sol, care pot include soluții de suspendare sau metode de măsurare directă. Cum se utilizează, întreține și se calibrează un pH-metru? Utilizarea unui pH-metru implică de obicei următoarele etape. 1. Calibrare cu ajutorul unor soluții tampon de pH cunoscut. Se calibrează aparatul pentru a asigura măsurători precise. 2. Măsurare. Se introduce sonda în soluția de testare și se așteaptă să se stabilizeze citirea. 3. Citirea și înregistrarea. Se citește valoarea pH-ului și se înregistrează rezultatul. Întreținerea unui pH-metru implică curățarea regulată a sondei și a echipamentului conform instrucțiunilor producătorului, precum și înlocuirea bateriilor sau a sondelor uzate. Ghid pentru alegerea unui pH-metru. Atunci când alegeți un pH-metru, luați în considerare următoarele aspecte. Precizie. Optați pentru un model cu precizie ridicată, adecvată nevoilor DVS. Interval de măsurare. Asigurați-vă că pH-ul pe care doriți să îl măsurați este acoperit de aparatul selectat. Tipul de sondă. Alegeți o sondă potrivită pentru mediul în care veți face măsurătorile. Portabilitate vs. precizie. Decideți dacă aveți nevoie de un aparat portabil sau de unul de laborator, ținând cont de precizie și portabilitate. În concluzie, un pH-metru este un instrument esențial într-o gamă largă de aplicații, de la controlul calității alimentelor la monitorizarea proceselor industriale. Alegerea unui model potrivit și utilizarea corectă a acestuia sunt cheia pentru obținerea rezultatelor precise și fiabile. Dacă aveți întrebări, vă rog să le adresați specialiștii Multileabe pentru a vă ajuta să alegeți instrumentul potrivit pentru aplicațiile dumneavoastră specifice.
De asemenea, este important să citiți cu atenție manualul de utilizare pentru a vă asigura că o utilizați în mod corect și sigur. Mulțumim pentru vizionare!